Castanele comestibile au o mulțime de beneficii pentru sănătatea noastră, totuși acestea trebuie consumate cu moderație. Atenție, unele persoane cu anumite afecțiuni ar trebui să evite aceste fructe. Deși vorbim despre castanul comestibil, trebuie spus că acesta este castanul care crește în pădure. Desigur, există și plantații, însă cel mai adesea îl găsim în pădurile din nordul țării, fiind și cel mai nord din punct în care crește acest arbore. Castanele sunt apreciate pentru gustul lor bogat și nutrienții benefici. Miezul lor este bogat în amidon, cu o textură moale și delicată, atunci când este fiartă sau crocantă și gustoasă, atunci când este coaptă. Printre cei mai importanți nutrienții castanelor sunt vitaminele C, B6, magneziu, potasiu și au un conținut bogat în fibre. Acestea sunt de asemenea o sursă bună de carbohidrați, care dau energie după ce sunt consumați. Dincolo de asta, este un aliment foarte versatil, putând fi gătit într-o varietate mare de moduri. Beneficii pentru sănătate Toate aceste elemente aduc beneficii asupra sănătății, printre aceste beneficii se numără. Îmbunătățesc digestia, ajută sistemul imunitar. Conținutul mare de vitamina C face aceste fructe un aliat al sistemului imunitar. Ajută la protejarea împotriva cancerului. Protejează inimii inima. Tot antioxidanții sunt responsabili cu efectul antiinflamator, care protejează inima. Având și un conținut de potasiu, scade tensiunea arterială, ceea ce reduce risculilor bolilor cardiace. Fiind bogate în vitaminele din complexul B, castanele mențin creierul sănătos și îl protejează de afecțiunile, care apar odată cu procesul natural de îmbătrânire. Castanele nu ar trebui să fie consumate de persoanele care suferă de anumite afecțiuni, printre acestea și cei care au alergii sau care au probleme de înghițire. De asemenea, cei care au probleme Digestive ar trebui să le evite, deoarece pot provoca disconfort și balonare. Nici diabetici nu ar trebui să le consume, sau ar trebui să-și monitorizeze glicemia după ce au mâncat castane, relatează Adevărul .ro.